Felicitări fetele mari de la Triba de Dans Amici, Cătălina, Ana și fetele pe care vi le-am prezentat puțin mai devreme. Ele nu sunt în numărul lor complet, dar astăzi au fost doar ele alături de noi, că la diseară luăm tare, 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 tare! Și continuăm spectacolul nostru, tot cu cei de la Academia de Dans Amici. Fetele, vă invit să mergeți aici în dreapta scenei și invit pe ceilalți cucecuți cu music alături de noi, toți cei de la școala 115, în aplauzele voastre! V-am pregătit un colaj foarte frumos. O facem un pas de uriaș la stânga, toți copilașii. Ăștia sunt ultimii. Și dansăm pe o piesă foarte drăguță. Suntem aproape pregătiți. Aproape pregătiți. Așa, și dansăm pe colajul de la Amici și încă o dată vă reamintesc că dacă vreți și voi să fiți în trupa Amici, sunt peste 20 de centre în București, vă aștept și pe voi, fetelor, la dans. Vreți să dansați cu mine? Da, vă aștept să veniți la cursurile de dans de la școala Amici cu mare, mare drag. Și suntem pregătiți să dăm drumul la piesă, ia să vedem! Suntem aproape pregătiți! Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go.